Salut și bine găsit la primul episod de pe acest canal. Din păcate, aici vom face episoadele pe canalul acesta de 106 abonați. Pentru că am luat strike din nou pe nimic, am luat strike pe nimic. Iar nu înțeleg YouTube, am dat mesaj, i-am dat e-mail. Așa că avem 106 abonați, vă mulțumesc. Astăzi vreau să facem live de 6 ore, dar mâine să fac live de 6 ore. Dar nu pe acest canal, pentru că nu merge. Face pe canalul din descriere. Am făcut un canal, am 5 abonați. Acolo o să facem promovări gratis. Și 6 ore live în continuu pentru astăzi. Astăzi nu o să fac 6, o să fac mai cred că 7-8 ore. Pentru că v-am promis astăzi și n-am putut. Îmi pare rău, îmi pare enorm de rău. Aici vom posta primele episoade deocamdată până rezolvăm problema și o să facem live-uri acolo zilnice la ora 12, cum am obișnuit. Astăzi vreau să vă învăț cum să faceți un thumbnail pentru live, pentru episod, pentru orice. Trebuie să intrați pe magazin Play. Trebuie să vă abonați dacă sunteți noi, să dați like. Pentru că vreau să facem 150 de abonați aici. Dar nu cred că o să mai facem aici, mai mult de 106 nu o să mai facem. Pentru că nu putem mai fac live-uri. Acum hai să descărcăm Thumbnail Maker, așa se numește. Thumbnail Maker. Și este acesta, nu ăsta de sus, nu altul, cum vi-l dă acesta. Cu imaginea aceasta, Ultimate Thumbnail Maker chiar. Ultimate Thumbnail Maker. Îl descărcați, l-am deja descărcată. După aia, intrați frumos în Thumbnail Maker, aici, și vedeți Create Thumbnail, Red Name, My Save, My Edit, Rar, Shape. Voi dați pe prima acesta, unde vedeți voi bulina, aici. Îi dăm pe Create Thumbnail și vedeți Ratio, Size for What, Cover, nu. Dați în jos până vedeți Size for YouTube. Când vedeți Size for YouTube, aveți așa, Cover, Thumbnail, Table Display. Dați pe acesta unde pune bulina, Thumbnail. Apăsați pe Thumbnail și aveți aici tot felul de background-uri. Background adică imaginea de spatele thumbnail-ului. Adică se vadă frumos. Nu știu, alegem oricare vreți, depinde de ce thumbnail vreți să faceți. Asta ce vreau să facem thumbnail de sărbătoare, că am făcut 100 de abonați aseară și vă mulțumesc. Hai să alegem imaginea aceasta. Am luat una random. Nu știu. După aceea, trebuie să o editați în așa fel încât să vă apară, să fie frumos thumbnail-ul. Vedeți că pot da mai sus, mai jos și deci o să fie cumva până așa mai jos, nu? Sau nu? Așa. Îi dăm OK. După aceea aveți aici text, sticker, image, effects, background. O să dăm la image, prima dată la image, ca să punem imagine de background, image. Dăm pe use gallery, galerie, depinde cum aveți voi. Și dăm la stai să vedem, nu știu, alege voi o cameră, poze, edit, nu știu. Hai să alegem o cameră pentru 100 de abonați, nu știu, uite să luăm pe care să luăm? Să o luăm pe aceasta. O luăm pe aceasta, o edităm frumos, o tăiem, să fie și ea normal. Nu uitați să dați un follow pe Instagram, un Florina B, dacă vreți să mă urmăriți, pentru că am pus niște poze noi super astăzi. Edităm pe asta. Am tăiat-o, dăm original așa. Îi dăm OK, se încarcă imaginea. Și vedeți că va apare aici. O editați voi să-mi apară frumos pe thumbnail. Ok, facem așa. Trebuie să facem, nu, trebuie să facem așa cumva. Punem aici, dați din nou pe image, nu aveți treaba cu Ctrl, Color, Opacity, nu. Dați pe image din nou, galerii, și o să vă întrebați, nu? Păi da, Florin, dar o să se șteargă imaginea. Ei, nu o să vă șteargă. Acum, trebuie să aveți imagine cu orice imagine, mai puneți imagine, dacă vreți, nu știu. Uite, asta e thumbnail de astea mele. Mai punem, să zicem că facem un versus, îl pun pe Sorin, pe fratele meu. Punem așa. Mamă, stai că am uitat, nu, dăm pe original, am zis. Așa. Dăm OK. Și vedeți că Sorin apare aici, adică și el nu se șterge. O să mărim. Stai, așa. Și o să fie un versus, o să versus Sorin. Și aici puneți un versus, mai puteți mai puneți o imagine dacă vreți. Mai dăm la image, use gallery, galerie. Și nu știu, mai punem o imagine, nu știu. N-are sens, nu știu, pun tot aia, nu? Nu, asta e altă poză. Și punem pe asta, vedeți? Și ce puneți un versus, dacă vreți, sau ce vreți voi. Puneți imagini, vreți, o editați voi. După aia dați aici, vedeți acolo, în dreapta sus aveți o înțegeată cu, uitați aici. Dați pe ăsta, salează și aveți thumbnail-ul și dați pe view thumbnail.
Uitați, aici nu contează. Și aveți, puteți să editați, adică să-i dați un rate. Și acesta e thumbnail-ul. Sper că v-am ajutat. Da, o să vă las canalul de live-uri în descriere, dacă vreți să intrați acolo să vă abonați. De mâine la ora 12 începem. Și m-am învățat, nu mai dau muzică, nici NCS Music nu mai dau, pentru că eu cu NCS Music am dat, nu mai dau nicio muzică. Deci dacă vreți să-mi dați un follow pe Instagram Florin AB, să vă abonați la nou canal, că acolo facem mâine live-uri. A fost Florin, vă mulțumesc de 106 abonați, ne vedem mâine pe live. Sper să veniți, sper să vedeți și acest episod, pentru din 106 de abonați sper să vadă și mâine facem din nou promovări. Eu am fost Florin, data viitoare cu un nou episod, nu știu ce să va fi, dar facem episoade deocamdată. Pa!